Soțul sau iubitul tău se retrage sau te evită atunci când plângi? Dacă da, iată care pot fi motivele psihologice care stau în spatele acestui comportament de retragere sau de evitare. Deși atunci când plâng, multe femei percep retragerea sau evitarea din partea bărbatului ca o nepăsare, ca o lipsă de susținere sau uneori femeile acuză chiar o lipsă de empatie a bărbatului, adevăratele cauze psihologice pentru care un bărbat poate avea acest comportament sunt altele. Una dintre ele și cea mai des întâlnită cauză pentru care un bărbat poate alege să se retragă este disconfortul emoțional pe care el însuși îl resimte în astfel de situații. Mulți bărbați nu sunt obișnuiți să își gestioneze emoțiile, să gestioneze exprimarea emoțiilor intense, cum ar fi tristețea sau plânsul. Bărbații au fost crescuți într-o societate care nu le-a permis să își manifeste emoțiile și au primit mesaje de tipul bărbații nu plâng, este semn de slăbiciune dacă plângi, bărbații sunt puternici sau ești urât atunci când plângi. Da? Tot felul de astfel de mesaje. Și ce se întâmplă atunci când o femeie plânge în fața unui bărbat care a primit astfel de mesaje, căruia i s-a spus că plânsul nu este pentru bărbați, că emoțiile nu sunt pentru bărbați și cei care plâng sunt slabi. Da? Ce se întâmplă este că bărbatul, da, atunci când este pus în fața unor astfel de emoții puternice și a unor descărcări emoționale, cum este plânsul, simte la rândul lui un disconfort emoțional puternic. Și pentru că nu știe cum să stea cu acest disconfort emoțional și cum să proceseze emoțiile pe care el însuși le simte, în loc să înfrunte situația, adică să rămână prezent lângă partenera care plânge, da? În loc să înfrunte această situație, alege să se retragă și să o evite. Un alt motiv pentru care bărbații aleg să se retragă poate fi din dorința lor de a proteja. Ce înseamnă asta? Unii bărbați pot simți că nu au instrumentele necesare, că nu au abilitățile necesare să facă față unui astfel de moment, da? În care partenera este copleșită de emoții, în care plânge, un moment de intensitate emoțională foarte crescută. Ca rezultat, pentru că în mintea lor este că nu pot face față, aleg să se retragă. De ce? Pentru că nu vor să înrăutățească situația sau nu vor să spună ceva greșit care ar putea să o amplifice și mai mult.